Bună seara și bun găsit la o nouă ediție Divizia Locală, unde îl avem invitat pe domnul antrenor și luptător la clubul SC Terachid Zalău, domnul Călin Marincaș. Bună seara, Călin Marincaș. Bună seara. Știm că te-ai întors recent de la 2 turnee finale. Este vorba despre campionatul mondial și campionatul european, desfășurate la sfârșitul săptămânii lunii noiembrie și începutul lunii decembrie. Da. Știm că participarea voastră a dat roade acolo la campionatele europene și mondiale, de unde v-ați întors cu 6 medalii. Da, eu m-am întors cu 6 medalii, dar și elevii pe care îi pregătesc eu au câștigat și ei la rândul lor, la probele lor, medalii, mai multe medalii. Am participat la 2 campionate, să înțeleagă și cei care ne văd. Da. Începem cu campionatul european. Deci campionatul european desfășurat la Praga în perioada campionatul mondial desfășurat la Praga, deci la stilul Fudokan. Noi participăm în 2 federații mondiale, 2 stiluri diferite. Și aici, în Cehia, a fost campionatul mondial de Fudokan, unde am câștigat 2 medalii de aur și una de argint. La probele? La kata individual, la kata echipe și la comite echipe locul 2. Iar la campionatul european, la celălalt stil de karate tradițional, am luat 3 medalii de argint, la kata echipe, la kumite și la embu. A fost o perioadă încărcată pentru voi. Ați avut un program aglomerat. Presupun că v-ați și pregătit intens înainte de a participa la aceste turnee. Da, bineînțeles, ne-am făcut pregătirea de acasă. Câtă muncă presupune o astfel de participare? Păi, cât timp vă antrenați înainte? Cât timp vă ia? Asta oricum se începe de la începutul anului. În primul rând ne antrenăm pentru naționale, pentru a ne putea califica la un campionat extern. Iar după ce ne-am calificat la acel campionat, începe pregătirea pentru probele pe care le avem la acel campionat, doar pe probele acelea. Deci asta oricum, cu 2 luni înainte începe pregătirea. Plus de asta ne ducem la lotul național, o săptămână acolo, 3 antrenamente pe zi, de acolo la concurs. Și acum s-a întâmplat din Cehia să ne ducem direct în Serbia pentru celălalt campionat. La distanță de 2 zile, mi se pare, au fost cele 2 turnee. La un weekend, deci o săptămână. Dar am fost plecat 3 săptămâni de acasă pentru aceste concursuri. 3 săptămâni ați lipsit toată echipa? Da. Toți karateca de la SC Terachid? Da. Care s-au calificat, bineînțeles. Deci am fost eu, Marc Recan și Iulia Clițan. Asta vorbesc de cei mari, ei sunt juniori tineret, iar eu la seniori, dar în Cehia, în cadrul campionatului mondial, s-a desfășurat și Cupa Mondială destinată copiilor, unde am avut 4 copii calificați, dintre care serii Roberta a avut cea mai bună clasare, locul 1, a luat locul 1 la copii 1, cei mai mari dintre copii. Dar am avut și ceilalți am fost în primii 8. Șoion Silard, Gabriel George și Cordiș Mario. Ei au fost foarte, foarte aproape de a avea și ei un loc 4 cel puțin. Bun, aș vrea să începem, vă rog, pe rând, să arătăm spre cameră medaliile și ocupantul. Cine a câștigat medalia? Deci campionatul mondial. Aceasta este medalia de aur câștigată la kata. Aici kata echipe, e la fel, și medalia de argint. Medalia de argint. Kata echipe, kata individual, medalia de argint. Și comite echipe, da. Iar aici, cele 3 de argint, câștigate în Serbia, la campionatul european. Și trofeul de mijloc despre ce este? Am luat-o la echipa de kata, la locul 1 s-a dat. Și cu echipa României? Da, cu echipa României. Ce părere au ceilalți sportivi despre noi, românii? Foarte bună. O părere foarte bună. Le este frică să intre în meciuri cu reprezentanța ai României? Da, se feresc, adică se feresc. N-au cum se feri dacă se nimerește la tragere la sorți, asta e, dar și-ar dori să nu luptăm împreună. Pentru că suntem
Eu zic că suntem prima, deci oricum suntem în primele 2 țări din lume, ca rezultate. Ca rezultate. Deci asta înseamnă că și sportivii sunt de valoare. Bun, acum, care formație ți s-a părut cea mai grea dintre toate participantele? Polonia, Italia. De obicei, cu ele ne luptăm pentru locul întâi pe națiuni. Deci astea dintotdeauna au fost și Ei sunt cei mai competenți. Brazilia. Și italienii, deci. Da, ei. Deci italienii oricum și cu polonezii sunt foarte buni, la fel și brazilienii. Și au niște condiții extraordinare de antrenamente. Marin Cașcălin a avut doi adversari polonezi. De ultimul a trecut chiar în finală. Dacă este adevărat. Poți să ne spui. Da, a fost individual, am pierdut un meci cu un polonez, pentru că eu am și un loc 5. Trebuia să câștig acel meci ca să intru în primii 4. Dar meciul eu zic că l-am câștigat eu. Ideea e că arbitrul m-a oprit într-un moment extrem de favorabil mie. Era echivalentul a unui, cum să spun, un knockout într-un sport de contact, cum ar fi boxul. Da? Da. A lovit cu piciorul, i-am prins piciorul, l-am secerat, l-am pus jos și în momentul când am lovit și am luat punctul, arbitrul m-a oprit. Deci așa ceva nu se face. Și m-a condus el, adică era egal și la sfârșitul meciului m-a punctat. Ai simțit că ai fost dezavantajat de arbitru? Da. Nu era acolo momentul clar. prielnic să intervină? Păi niciodată n-ai cum să intervin în timpul acțiunii. Deci nu când... Care a fost motivația lui? De ce a Nu ales? știu, n-am întrebat, nici nu poți să faci contestație. Deci să fac deci contestații respectivul pentru meci. alte lucruri, nu pentru decizia arbitrilor. Pentru asta nu se poate face contestație. Niciodată. Dar eu zic că a fost o greșeală a arbitrului. Deci Că acel interes meci, nu avea niciun interes. El era polonez, arbitrul era sârb, eu român. Deci nu era absolut niciun interes. Nu... Pur și simplu a făcut o greșeală. A oprit meciul din nu știu ce motive. pe urmă ți-ai luat revanșa și ai câștigat al doilea meci cu Da, celălalt deci polonez. În finală, da, cu Polonia, i-am bătut echipa României. Asta la probe de luptă, iar la probele tehnice, cum ar fi kata, unde am luat locul întâi la individual și am mai participat și la echipă cu niște băieți din Ploiești, acolo am luat locul întâi. Acolo nu avem rival la probele tehnice, suntem chiar cei mai buni. Care e cea mai grea probă dintre toate? Care ți se pare ție cea mai grea probă? Cred că mie personal toate mi se par grele. Dacă vrei să o faci să fie perfectă. Și cele tehnice și cele în care lupți. Dar eu particip la mai multe probe. Pentru că eu particip și la naționale și mă calific de la naționale, mă calific la un campionat extern și am mai multe probe. Așa vreau eu. Dar sunt români sau străini care ei nu participă la atâtea probe. Se antrenează pentru o singură probă. Au una sau două. Ori au luptă, ori fac probele tehnice. Cum e mai bine? Eu zic că ar trebui să le facă pe toate. Dacă ești un karateca complet, le faci pe toate. E mai complex, mai... Da. E mai greu, dar deci nu e imposibil. Asta cred că e doar o chestie de opțiune. Comoditate, nu știu. E mult mai dificil să le faci, e clar, să le faci pe toate. Trebuie să dea mai mult timp să le antrenezi pe fiecare în parte, să le faci cât mai bine. Dar dacă eu pot, și iar putea să sunt convins. Dar asta e opțiunea fiecare. Și bineînțeles, cum sunt cele loturile din Polonia și Italia, ei au antrenorii exact pe probe, antrenorii lotului, și sportivii exact pe probe se duc. Fiecare are una și acolo încearcă să fie cei mai buni. Vreau să vă întreb, care e cea mai râvnită probă? Cred că cea mai răvnită probă la
ar fi două, așa, la cele tehnice ar fi kata, iar la cealaltă ar fi kumite, lupta. Astea două strâng cei mai mulți oameni lângă. Cele mai spectaculoase. Da, exact, și publicul vine să vadă asta, le place. Cele două ar fi părerea mea, cele mai importante. Ați avut parte de spectatori români? Ați fost încurajați de pe margine de cineva de aici? Nu, în afară de cei care au făcut deplasarea deci părinții copiilor și așa mai departe. N-au fost. N-am văzut să fie. Dar organizarea a fost foarte bună, zic eu, și s-a transmis și live pe internet. Chiar am postat pe un site link-ul cu acest concurs. Deci ne-au văzut câteva zeci de mii de oameni, 100 de mii, nu mai știu exact cât zicea domnul de acolo că ne privesc. Atunci, deci ne-au privit. În timp real. Da, cu IP unic. Și ziceau că foarte mulți sunt români. Foarte bine. A doua, deci după Cehia, eram noi românii ca număr de vizitatori. Deci are trecere sportul ăsta, karatele. Da, dacă îi faci o reclamă bună, eu zic că da. Vreau să vă întreb, domnule antrenor, ce vârste au copiii pe care îi antrenați dumneavoastră? Care e cel mai mic? Care 4, e cel mai mare? Cel mai mare 27. Cum reușiți să-i antrenați pe ambii, să zicem așa? Dar sunt în grupe diferite. Cei de 4 ani stau cu 4 și 5 ani. Știu, dar mă refer să abordați situația diferit cu un copil de 4 ani și cu un adolescent de 27. Da. Dar nu am probleme. Antrenamentul eu îl văd destul de simplu. Antrenamentele cu copii o fac și sub formă de joacă, cu o glumă, eu știu. Dar cu cei mari, acolo e seriozitate, îi explici exact, el pricepe ce trebuie. Sunt destul de mari. E mai ușor să lucrez cu cei mari, bineînțeles. Efectuați zilnic antrenamente? Da. În fiecare zi de la 4 la 9 jumate. De luni până bine. 4 la 9 jumate. Asta înseamnă mai multe ore pe grupe? Asta doar fiecare antrenez, grup se antrenează relativ o oră. Și eu fac dimineața și la amiază. Antrenamentul când mă antrenez. Și eu mă duc dimineața și în jurul amiezii. Pentru a avea timp să mă antrenez și eu, să mă și odihnesc și mă duc la grupele mele. Le mulțumim și noi încă o dată sportivilor sălăjeni care au adus 6 medalii în sălaj la campionatul european și mondial și îl rog acum pe domnul antrenor Călimar Incaș să ne spună cât de greu a fost examenul pe care l-a avut de trecut la începutul lunii august. Examenul de promovare la 3 ani. Da. 3 ani. Pentru mine n-a fost greu. Eu știu mai mult de 3 ani. Am cunoștințe mai mult decât ce mi s-a cerut pentru examenul de 3 ani. Nici nu știu exact cât știu până la câți ani aș ști eu, dar oricum, datorită faptului că sunt sportiv de performanță, eu învăț mai multe lucruri ca și unul care se pregătește strict pentru acea centură și nu participă în campionate. Și sunt multe chestii care mi se cer și se cer pentru examen. Am aflat eu concurez și le fac la concursuri și atunci pentru mine asta nu e o problemă. Și oricum n-ar trebui să fie o problemă pentru nimeni pasionat de karate și practicant de karate, pentru că ar trebui să știe tot. Și orice s-ar cere ar trebui să le știi fără nicio problemă. Am aflat, domnule antrenor, că ați luat printre cele mai mari note de promovare la acest examen. Da, am luat cea mai mare notă, cele mai mari note și chiar mă bucur, mai ales că a venit din partea președintelui Federației Europene de Karate, în prezența Vladimir lui Iorga, s-a susținut examenul. Dânsul ne-a examinat și a președintelui Federației Române. Ei doi au fost în comisie. Așa pe scurt, ne explici, te rog, și nouă, cum arată o luptă?
Pentru promovare, examenele de 3 de ani, cu mai mulți luptători. Pentru fiecare centură în parte se dă un test tehnic. Trebuie să execuți, diferite combinații. Orice se cere tehnic ar trebui să faci. Tehnic. Deci combinații de lovituri și așa mai departe. Și luptă. Asta pentru centurile mai inferioare, da? Până la un dan. Deja la un dan, care înseamnă centura neagră, aici ar trebui să știi și, eu știu, dacă se cere o lucrare scrisă, ar trebui să o faci și pe asta. Deci o documentare. Da, da. Dar de obicei de la 4 dan în sus trebuie să faci și o lucrare scrisă. Deci se dă o temă și trebuie să... Știm că marii maestri acestui sport au lăsat multe manuscrise cu astfel de tehnici. Bineînțeles. De acolo, eu știu, poți să te și inspiri fără nicio problemă din acele cărți. Sunt atâtea. Și la multe stau la bază un temei așa psihologic. Da. Cred că în orice sport contează și psihologic. Dacă nu ai un psihic tare și nu știi să te motivezi și nu poți face aceste lucruri, atunci oricât de bun ai fi ca bagaj tehnic, nu o să depășești un anumit moment. Vreau să vă întreb acum, domnule antrenor, ce urmează pentru SCT Rachid Zalău în anul următor? Ce veți face în 2014? Unde anul veți următor vom începe cu testele fizice, care sunt obligatorii pentru a putea participa la campionatul național. Cei care nu promovează... Probe eliminatorie? Da. Deci un test fizic aici și un test tehnic. La testul fizic, în fine, cele cu flotări, abdomene, sărituri, genuflexiune, asta ar fi una. Generale? Testul Cooper, care e alergare în 3200 de metri în 12 minute și un test tehnic. La fel, se cere ceva, trebuie făcut bine și fără să stai. Impecabil. Asta ar fi primul pas. Bine, de obicei, majoritatea îl trec, dar sunt care nu îl trec. Sunt mai rar, dar sunt care nu trec, sportivi care nu trec de acest test tehnic. Și atunci nu poți să participi la un campionat național când, eu știu, nu poți să alegi 3200 de metri. N-ai cum. Acela nu va participa. Dar s-a mai întâmplat, mai rar, dar se mai întâmplă ca un sportiv să nu facă față. Asta în cazul în care nu are, eu știu, probleme de sănătate. În acel moment și eu am avut o problemă, nici măcar n-am participat în anii trecuți. N-am participat la testul fizic, dar înainte de campionatul național de zona, pentru că după aia urmează zona Ardeal și de la zonă te califici la interzonă, de la interzonă la finala campionatului național. Și mi-am dat testul fizic înaintea zonei. Ce boli, să zicem așa, nu sunt compatibile cu practicarea activității de arte marțiale? Ce boli nu sunt compatibile, intră în contradicție cu practicarea? Cele care pun și pun în pericol viața celorlalți, asta cu siguranță, nu? Ei sunt interziși, n-au voie să participe, dar eu știu, așa că boli fizice, nu cred că n-am întâlnit de fapt. Nici cu malformații, deficiențe? N-am întâlnit. Poate au ceva fizic, dar ușor și nu ți-ai dat seama, dar cu probleme grave n-am văzut. Chiar ar fi greu pentru cineva care are, să nu se poată folosi de o mână. Dar asta nu ar fi imposibil, deci nu le-ar fi interzisă participarea. Practicarea nu le este interzisă? Nu, nici participarea, dacă ei se califică. Dacă tu ai o problemă fizică, da, și ai câștigat campionatul național, nu văd de ce ți-ar putea împiedica cineva să nu participe la un campionat european, dacă tot ți-ai câștigat dreptul ăsta. După testul fizic, va urma zona, interzona și finala campionatului național și calificarea la un campionat în Egipt.
care va fi, nu știu. În Egipt. Da, în Egipt va fi. Și am fost invitat să susțin un stagiu de pregătire cu echipa Cehiei. Când nu știm, o să vedem în funcție de calendarele noastre și a lor, a mele și a lor, să vedem când găsim o portiță pentru a mă duce în Cehia. Asta va fi la anul viitor. Deci urmează un an la fel de încărcat. Da. Sigur, pentru clubul nostru. Sperăm să fie încărcat. Înseamnă că ne-am calificat la toate concursurile. Domnule antrenor, o să abordez un subiect mai delicat. Știm că se încheie anul 2013 și știm la fel de bine că ați fost ales sportivul anului 2013-2012, îmi cer scuze, anul trecut. De fapt, în ultimii 3 ani dumneavoastră ați fost ales sportivul anului și urmează iar momentul în care cineva va alege sportivul anului, 2013 în Sălaj. Cum așteptați acest moment? Aștept. Eu sper că sunt pe primul loc. Sperați să obțineți încă o dată. Da. E un moment frumos și prin asta aici am ocazia ca și prietenii mei să vină să mă vadă, să mă susțină, să... Cine credeți că este principalul adversar al dumneavoastră în cursa asta? Elevii mei. Crecan Marc și Iulia Clițan. Ei ar fi. Și cei doi clasați. Da. Eu așa zic că din câte rezultate Deci cunosc ați eu a putea fi sportivilor, devansat doar pentru de că... unul dintre ei, spuneți cu alte cuvinte. Poftim? Ați putea fi devansat doar de unul dintre ei. Da. Cred că clasamentul va fi eu, Marc, Crecan și Iulia Clițan. După ce rezultate au, după cât știu eu, poate greșit, poate va fi inversă. Iulia pe 2. Dar după rezultate, cam așa ar fi. Și aici se ia și campionatul național în calcul. Iar, bine, acum vor fi două clasamente. 2 secțiuni, da. Da. S-a modificat puțin regulamentul. Da, va fi, da. Se mai poartă și în alte județe. Am fost sportiv în Hunedoara și acolo a fost tot așa un timp, toți amestecați, după care în diverse discuții s-au făcut 2 clasamente. E bine și așa. Noi vă dorim succes în continuare, sperăm să obțineți încă un titlu. Mulțumesc. Și să aduceți faimă și recunoașterea acestui județ în sportul pe care îl practicați, să antrenați viitori campioni, și eu sper să câștigați cât mai multe medalii și mult succes în tot ceea ce faceți. Mulțumesc. Și eu sper ca pe viitor să am cât mai mulți sportivi buni și care să mă întreacă. Să fiu mândru de ei. Să vă audă Domnul. Mulțumesc. Spuneți-mi, vă rog, domnule antrenor, au fost copii care au suferit accidentări în timpul evoluției lor la aceste 2 campionate? Deci cu siguranță sunt și accidentări, dar nu știu să fi fost vreuna gravă. Cu toate că de obicei se mai întâmplă, mai sunt cazuri izolate, dar știm se că mai întâmplă. Și dumneavoastră ați făcut o întindere musculară, în urma căreia... Da, și am avut și rupturi musculare și altă dată am fost bolnav. Deci ați fost și răcit în perioada campionatului, da. Deci se mai întâmplă, dar aici cred că a fost și vina mea, pentru că era cald în autocar, am stat într-un tricou și m-am Deci răcit. chiar pe drum, deplasându-vă acolo Da. ați... Și am răcit, deci dacă nu ai grijă, așa se întâmplă. Dar Din fericire nu v-a sper să nu, afectat da. evoluția nu, la campionat. Am luat medicamente în mod și serios. mi-a trecut. Acum, astea se mai întâmplă. Dar ca probleme așa grave, eu n-am avut și nici n-am întâlnit la vreun concurs.
Cum s-au simțit copiii prima dată să aibă în mână o medalie? Presupun că unii sunt la prima experiență de acest gen. Da, ei n-au câștigat. Ei n-au câștigat. Șoiom Silar și cu Gabriel George, ei când am fost în categorii mai mici la copii, au mai fost medaliați la cupele astea, Cupa Europeană. Seri Roberta ea deja în fiecare an, de când face karate, în fiecare an e calificată la o competiție externă. Dar locul întâi la o cupă mondială n-a mai luat. A luat locul 2, dar locul întâi nu. Asta era singura care lipsea ei. Lua 2, lua 3, lua 4. Dar unul n-a luat niciodată la Cupa Mondială. L-am luat și pe ăsta. Da, acum da. Chiar am fost fericit pentru ea, pentru că anul trecut a avut rezultate slabe și nu ne așteptam nici noi, nici ea. Dar mă bucur că a avut ambiție, da, și a tras tare la antrenamente și a câștigat. Aceasta a fost emisiunea noastră Divizia Locală. L-am avut invitat, cum spuneam, pe domnul antrenor Călim Marincaș. Îi mulțumim dânsului pentru prezență și îl mai așteptăm pe la noi. Noi ne vedem lunea viitoare, începând de la aceeași oră, 19:30, și la o nouă ediție Divizia Locală. Vă mulțumim, la revedere!